Salutare vă băieți și bine m-am găsit la al doilea episod de Rocket League. Și suntem aici cu Răzvi. Filmat de dimineață. M-am dat peste cap. O iei, da? Am înțeles. Ce? Am la tese de luce. Hai. El. Ce faci, frate? Hai că și ora. Dimineață. E prea de dimineață, nu? Acum am musculai. Da, și eu cu o oră. Bă, cum nu-i de dueluia Demolition? Mă! Am dat o comandă din aia nebună. Ha? Ai dat? N-am dat-o eu acolo. Dar am văzut că Ce n-ai văzut. pință ăla? Hai să-mi iau boost de aici. Răzvi. Mamă, este că el de la bă. L-am driblat. Am lovit-o prost. Secția greșită. Știu, văzui și eu. Mamă, ce mi-ai luat de la picior. Doi. Ce? Sunt în care eu? Petru. De ce? Nu mai sunt în care. Hai. N-avea timp să mă Am întorc. dat-o înapoi. Hai tu. N-ai nimic. Face-o. Mamă, cum am dat peste cap. Apăsai butonul greșit. Da, e bine. Ah, gol? Abia. Bă. Nu e te atins ai. Știu că nu fac. Bravo. Hai să vreau. Încerca să vin și eu acolo, dar... Da. Mie mașinuța aia nu-mi place că e îngustă la bot. Care? Aia, da. Nu, e kit pe o mașină asta. Ce? Eu am kit pe o mașină, gen, nu e mașină. Eu am mașină, așa. Ups. Vrea să ne ia el mie Demolition. Nahoi. Pidarastă. Fuck. Stai când m-am boost. Am dat. Ai luat boost-ul. Țărani. Spânză-mă, frate. Ani boost, mă duc să-mi iau boost. Bă, Las că nu dă gol. Am încredere în tine. Ai văzut? Fii antenă. mă, băi, băi. Și mă duc. L-am simțit de ori asta. Și mă tot duc. Și mi-a ciordită la boost-ul. E gol. E gol. Mamă, ce am triplat, bă. Bravo. Ia uite-mă, ia uite-mă, ia uite-mă. Ia. Bă, ia uite-l. Tu ești ea. Ia uite-l. Ia uite-l. Jamilio. Băi, e veteran ăla. Boi. Nu contează, îi batem de-i rupem, nu vezi. Am atins primul. Ioi, nu. Prea devreme. Nu dă, că nu știe. Oricum, eu lași. Stai. Nu, sunt prost. N-apăsai de 2 ori pe click drept. Mamă, ce-a venit Răzvi din spate. Mă, ce joci, mă, așa bine? Ăștia, frate, m-au obișnuit cu jocul. Le are Răzvi. Băi, Și ia da, ceva. dacă vrei să dai subscribe la el, las link-ul în descriere după. Mersi, frate, că faci cu mare, dar acum nu filmez, că pe prea sunt. Nu contează. Da, a filmat un Filmăm episod mai ieri cu acolo. mine și cu Marinica. Deci, da. Trebuie să-mi iau și boost. Mare nică de... Marinica bada rage, săracul copil. I-a dat I-a 14 monitorul. cu Lenovo peste casă. I-a dat, bă, I s-a închis Lenovo când am dat eu gol. nu, i-a dat widescreen, dacă vrei să trimi poză. Da? Da, Ți-a dat poză? da.
I-a dat mai Lol. scris telefon. Calm monitorul. Bine. Am lovit-o cu efect pe aia. Mamă. Vina mea, vina mea. No Nu, problem. iară vina mea. Bă, nu. Stai frate că l-am triplat pe beat. M-am vrut să-i... Nu se întoarce mașina asta mai repede. N-are unghi de virare mai mare, nu? Da. O, ce l-am triplat. Bă, do. Bă. Mamă, ce e aici? I need a boost. Dă centru, dă centru, dă centru. E prea departe. Again, din dă Am centru. boost. Mi-a terminat să boost. Aveam 28 și îl dădui. Aha. Oricum nu ne bat. De bătaie dau. Să știi de... Mă. Ce-l încurcai pe ăla. Bun. Bă! Puteam cu... Și dacă câștigăm primul meci. Cu nebunul ăsta Ei. aici. S-a spărat de moment, deci... Ready, de ready. Mamă, 3 goluri, hat-trick. Patrick. Patrick. Ia uite, saves Aiuna. Ce faci, Da, frate? frate, Aperi îmi- poarta aici, tu, Cadam. Sunt goalgetter. Goalkeeper și goalgetter. Am înțeles. M-a băgat primul. M-a băgat al doilea. Am avut un frame drop, what? Frame drop, ai frate, ești frame drop. Sunt frame drop. Bă, stai că eu nu mi-actizează... Aveam ventilatoarele oprite la calculator. Nu actisasem, da, nu actisasem. Aveam ventilatoarele oprite la calculator. Ce? Aveam ventilatoarele oprite la calculator. Păi unde se pornesc automat? Pot să le-am închis eu aseară, că mă uitam pe YouTube. Mamă, ăsta joacă cu autobuzul. Amândoi joacă. Cu autobuzul? Da. Lol. Nu, No problem, bravo, I'm Edi, bravo. here, bro. Bă, ce dă bulangiul ăla. Ah. Puțin noroc pe acolo, pe la colțuri, dar n-are nimica. Bă, Am dat bravo, în ea. Edi, eu n-am atins nici deloc meciul ăsta. Jură. Bă, jur. Și acum o ratai. Acum a atins. Răzi, se pare că și-a ieșit din mână. Bă, vreau să... Am atins-o. Ma... Stai că mi-am intrat în mâna de ieri, știi? Stăteam de molisatul. Și-a luat bă... Mamă, ce s-a dus la ghiulea pe lângă mine. Hai. El. Nu știu, dar îl încurcai pe ăla cu basul. Eu merg pe pereți. Stăm în păianghe. Ia apă să și. Ce? Să și când ești pe perete. Băi. Las pe Băi. perete. Ce jucării. Mamă, ce mă blocă ăla. Nu. Ia. Așa? Bă, din 3 niciunul nu a atinsă. Dar Da, niciunul nu a și- atinsă. Mai luat boost. Ah, fuck. Gol. E gol? Da. Bun. Magia nu dă skip și tot de ce rău. Asta e treaba lor, nu? Spre mirare am un ping bun. Gol. Hai da gol. Bă. Bară transversală. Bă, dar mă enervez că mi se dă mașina asta peste cap. Bă! Ești țăran. Scuze, frate. Ia. Ce făceai de tu acolo pe spate? Păi nu, încercam să-mi iau boost. Nu-mi place să rămân fără boost. Dar îi place boostul meu. Centru.
centru. Dacă nu te dai în spate. Ce-o dă omul meu cu fundul? Frică că e bună. Vine și caci curva. Bă. What's happened here? I can't see what's happened. A, uite că arăți să ai mingea, gen. Nu știu. O să Eu Alex. eram omul pe Angen, vreau să mă urc pe vincul. Frate, o să Alex de la mine. Pe ce? Pe Discord? Nu pe mes. Oare de ce? Nu știu. Are prieteni. Oare? Bă, m-a împins cineva din spate. Bă, dar tu chiar mă enervezi pe mine, cred că trebuie să-i dau bum la băiatul ăla. Vrei să-i dai boom? Ai dat tu boom. Eu ce schimb fac în aer. E bombet. Mama ăla are 84 ping, 112 ping. Da, dar eu când am pe 700. Ăla unde stăteam în Jamaica, unde stă? Dar eu cu 600 ping. Când? Nu erai cu mine. Iar dă ăsta acolo. Bă. Hai că nu mai dau, că l-aș putea. Dai mă, numai să câștigăm, nu e treabă, da. Ăla are 160 ping, Episodul tău, frate, tu 116, 200. E clar, mai joc comod. Că s-o pun pe centru, da? Stai că trebuie să-mi iau boost de aici. Bă, mă enervez. Haide, Hai că mi-am luat frate. boost, nici nu mi-am luat boost. Poți să dau gol? Am dat cu... Da, am dat cu șpițul. Dai. No problem, my friend. Driblation. Intimidation. E gol. Du-te. Dacă scoating. Bă. Se frână. Cât să vrea să ți las de alte ce gol frumos. Hai că... E din ăla cu mantă nebun. Uite, m-am oprit. Perfect. Câștigarăm? Forfeit. Mă băgăm mult. Sau lasă. Băieți, cam atât cu acest episod. O să las link-ul la canalul Răzui în descriere și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!